Suntem deasupra, Cupole? da, suntem deasupra cupolei, dar cupolei mari, exact, universului ăstuia. Acolo ne-am ridicat. A venit într-o sferă mare, deci are o energie foarte mare în jurul ei. Deci o energie pulsează, Pulsează. da, pulsează. Care e ritmul de pulsare a energiei? Uh, Deci e ca ritmul universului, dar un pic mai rapid. E Unde se ca, grăbește ea? da, da, știi cum e? E înaintea a tot. Este Așa pionier? zice, da. Uh, Ceea ce vrea să fac, Cercetaș. da, da, ceea ce vrea să facă, vrea să facă să termine înainte. Că pulsațiile mai repede, astea care le văd, e ca și cum începe o acțiune și pulsează mult mai repede și se termină mai repede. Acțiunea o concretizează mai repede. Elena este între mine și ea, între tine și ea, careva noduri karmice, Da, dar nu de aici. întâlnirea noastră de astăzi nu este. Nu de aici, sunt mult mai... Am participat la războiul din Orion toți trei. Toți trei. Da. Am fost pe de o parte sau pe ambele părți. Uh, Văd că ea avea un cor foarte mare. Era mult mai puternică. Uh, deci am început pe părți de a elibera, de a nu lăsa să fie acaparat Orionul și văd că în timp s-a trecut și de partea cealaltă când s-a acaparat sufletul și au fost închise, s-au dus în închisă sufletele care, deci toți trei, dar în etape diferite. Dar era ca o alianță a planetelor și a stelelor de acolo. Să nu acapareze draconienii uh, constelația. De-aia zice acum Draco și nu-i mai zice Orion. Și la un moment dat, mulți dintre și inclusiv noi am fost acaparați și folosiți de ei. Bine, Elena. Acolo e Mhm. nodul karmic. Oricum, o să-l dezlegăm mai spre finele sesiunii. Da. Scanează mai întâi frecvența reprezentanților luminilor întunecate inferioare din spațiul energetic al Ecaterinei. 1, 2, 3. Deci mai spune odată că e o energie atât de puternică, a venit ca un flux puternic. Pune odată întrebarea. Să, Scanează mai întâi frecvența reprezentanților luminilor întunecate inferioare din așa, câmpul energetic al Ecaterinei. La 3. că să 1, selectez, 2, 3. da, să le selectez, că a venit cu totul. Vrea să le aducă pe toate. Le-a, le-a mânat. Da, pe toate. Uh, Sunt multe, multe, multe. E un suflet bătrân. E, face parte din primele suflete care au venit în experiență în universul ăsta și sunt multe, foarte multe. Face parte din sufletele astea mari și e
De-aia a venit așa mult dintr-o dată, dar le-a adus prea aproape. A Este lucrat, neînfricată, nu? da, a lucrat, deci a avut capacitatea de energie să se războiască cu lumile inferioare în minus, în lumile lor, în minus. A coborât pentru a Da, se da, deși până, răfui. da, și acolo s-a răfuit. Deci a coborât în vibrație până a putut să lupte cu ei. Uh, și a, e până în minus 51, s-a luptat cu ei, n-a putut să o ducă mai jos. Au vrut să o prindă, să o acapareze, fiindcă pulsația ei, fiind mai repede, activează foarte mult energiile din minus. Uh, Știi, energiile din minus sunt statice. Acolo, dacă nu coboară sufletele, este o energie statică, deci nu se mișcă nimic. Și fiind o matrice pulsatilă puternic, mai repede, în momentul când o cobora, dacă reușea să o coboare în jos și să o folosească, activa uh, o parte din univers cât e universul ăsta matrixat, din Matrix. Da, s-a dus, deci când a realizat foarte mult că este folosită și că nu mai poate fi folosită, a coborât în vibrație până a ucis unul dintre cei mai mari draconieni care a condus Orion. Nu zeul mare, dar care a condus Orion. Elena, E... Știi de ce a lucrat în domeniul ăsta? Tocmai pentru a le dovedi că de ea nu se poate atinge și că lumea asta este a noastră, nu este a lor. Da, da, s- ai rostit de 2 ori aceeași frecvență. da, Inițial frecvența torții, de la începutul sesiunii minus 51, da, și ai rostit a 2 oară da, nivelul până unde s-a coborât, în minus 51. da. Păi tocmai de aia era legat de torța asta. S-a activat. Da, de O, torța asta. frecvența o ține minte. Da, E, da e și răutăcioasă, ține minte rău. da. Rău, ține minte rău. Uh, și pe frecvența asta, din frecvența asta lucrează ei în domeniul ăsta pe armată și pe armată în general. E frecvența draco-reptiliană. Până, doar până acolo se pot duce până minus 51 și de aia a ajuns și a minus 51 și a scos în momentul când am vorbit, uh, s-a activat. Uh, uh, deci am dat, el nu e atât de puternic activat acum, este pus să se vadă în astral, dar ea m-a făcut atentă la el. Ți-a mărit Fiindcă, sensibilitatea la această. da, și faptul că ea a fost acolo și a coborât și l-a, l-a mazilit pe draconianul ăsta. O, are un nume cu os.
Deci, o, o, o îmi vine. Ei, lasă-l. Acum este important ca Caterina să preia toată informația din această frecvență pentru a putea conștientiza Da, și a din fost ce, da, deci și a fost cauza un a far adunat. pentru mulți. Da, un far, nu știu, cu o putere pozitivă, un far pentru mulți, chiar dacă a fost folosit în sistemele astea, da, cum să spun, ea a fost întotdeauna de partea asta de a salva. Ea Da, da, a adunat informația. da, a adunat-o, a adunat-o. Și energia asta pulsatilă, când zice de draci, draconieni și tot ce sunt, încearcă să se lipească de ea, tocmai pentru a se energiza. Dar are o viteză, pulsația asta are o viteză mai mare și nu se pot prinde de ea. Nu se pot prinde. Bine, Elena, Da, Ecaterina preia toată informația la 3, 1, 2, 3. Acum deconectează de această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor dezincarnaților, dacă sunt în câmpul energetic sunt. al Sunt Ecaterinei. și din prezent și Ok. din toate lumile, da. Da, Din sunt foarte. prezent Da, din prezent, uh, persoane apropiate care nu mai sunt au în plecat. viața, da, în viața ei. Părinți, văd, părinții și mai are prieteni. Mai sunt vreo 3 persoane, 3 suflete care mai sunt legate de aici, din viața asta și restul sunt foarte mulți. Deci sunt în bariera cealaltă și sunt foarte mulți. Cei Da, sacrificați prin lupte de ea prin lupte, prin tot felul de experimente și sunt mulți. da, și sunt și entități. Sunt legate fiindcă a sacrificat foarte multe entități, deci nici n-a avut milă de ele. Da, N-au nici avut nu. și ele milă de Milă ea, de nu? noi, da. Da, și de ceilalți. Și atunci au rămas într-o formă sau alta energia legată de ea. Și Ea le vizualizează e conștientă de ei. conștientă. La 3 adună toată informația pentru a putea mai apoi conștientiza. Da, 1, 2, 3. Elena, deconectează la această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor loviturilor de magie neagră din câmpul Ecaterinei. 1, 2, 3. da. Bă, ea n-a folosit, deci nu, ca ființă n-a fost în ritualuri de magie neagră dar în schimb a fost în războaie cu entitățile, cu zeii, cu toate astea. Și sunt tot felul de energii. Și astea sunt negre, sunt, Energie răz- armelor pe care le-am da, mănuit da, sau da, da, și le-am mănuit și ce-au aruncat entitățile, zei, entități către ea. este și în rolul de
pe de o parte și în altul, care este și ca sursa magiei negre și este Da, și ca cea care a if, suferit din cauza da, magiei da, negre. da, Ambele roluri. da, și știți cum s-au format sub formă de implanturi, fiindcă este folosită energie materializată în ce au incantația zeilor și astea și s-a materializat ca implanturi. Energia războiului și materializată ca implanturi. Ea conștientizează, vizualizează tot. Da, acum îmi conștientizează. La 3 să adune toată informația pentru a putea mai apoi conștientiza pe deplin. 1, 2, 3. Da, Elena, deconectează de această frecvență la 3. 1, 2, 3. Cum scanează frecvența tuturor chipurilor, implanturilor, convertorilor de energie de orice tip da. și orice scop? 1, 2, 3. Aici e, hai de mine. Aud corpuri, aud corpuri de metal, aud corpuri de pie, știi, astea care sunt grele, pietrificări de materie grea, ca de piatră, așa. A avut multe, multe și cu multe corpuri mari, mari. Și astea sunt ca implanturi și ca și constructe. Și este încă legată de ele. Este legată de foarte multe. Și astea sunt implanturi și constructe. O afectează și în încarnarea prezentă aceste Um, construcții? o, o, sunt legate, nu sunt active, dar sunt legate. Ele pot fi activate oricând. Energia aia e o energie care au rămas ieri în câmpul ei, fiindcă știi, nu și le-a dat la o parte. Le vizualizează? Da, da, le vizualizează, e conștientă de ele. Mhm. Minunat. La 3 să ia informația. 1, 2, 3. Te conectează la această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor entităților parazitare stale fără inteligență, sub orice formă din câmpul ei. 1, 2, 3. Da, sunt foarte multe. S-a dus prin multe medii și sunt complexe. Sunt și biologice, sunt și nanobotice. Sunt foarte multe și o diversitate. Dar știi ce e? Foarte multe nu le are în câmpul ei. Le are, cum să spun, Depozitate legate. undeva. Da, e ca și cum nici nu le are active, nici nu uh, le afectează, le are acolo. Nu le-a ars, nu n-a făcut nimic cu ele, cum s-ar zice, să aibă o conștiință, să le distrugă, să le scoată din câmpul, să le scoată din informația ei. Elena, la Da, 3 ia prin intenție să le cheme acum de peste tot locul unde sunt depozitate. 1, 2, 3. da, Le vizualizează. da, da, Este conștientă. da, Deja își da, mai da. dorește așa sarcină. Nu, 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 nu. Foarte bine. Așa, la 3 deconectează această frecvență. 1, 2, 3. Întreabă pe Caterina,
își dorește o conștientizare, o purificare în sursa primordială Da, pentru a nu mai purta cu ea această sarcină. Bine. Și acum vom urca împreună în sursa primordială, nu cu trupul, nu cu mintea, ci cu esența noastră. Voi număra până la 3, iar la fiecare număr, conștiința ei se va ridica ușor, lin, firesc, ca un balon care se desprinde de pământ, ca o stea care își rea locul pe cer. 1. Simți cum centrul tău se deplasează ușor în sus, deasupra capului tău. 2. Privește în jos, cu blândețe spre trupul tău, așezat acolo jos. Îi mulțumești, îl binecuvântezi. 3. Ești în sursa primordială. Aici nu există timp, aici nu există separare, aici ești acasă, înainte de a fi plecat vreodată. Acum, din această poziție supremă, din inima sursă, rostesc acum invocarea. Toate părțile sufletului tău, din toate lumile, din toate timpurile, din toate formele, din toate experiențele. Veniți acum aici, veniți acasă, veniți în centrul acestui moment, fiecare parte cu codul ei unic, fiecare experiență cu amprenta ei sacră, fiecare viață cu înțelepciunea ei. Nici o parte nu este pierdută, nici o parte nu este uitată, nici o parte nu este prea departe. Le vezi sau le simți ca niște puncte de lumină, ca niște flăcări, ca niște șoapte care se așează în jurul tău, înăuntru vostru. Acum, în sursa primordială, există codurile originale. Ele sunt modelul perfect al cine ești tu, dincolo de orice experiență. Ele sunt esența ta nealterată. Lasă ca fiecare cod personal al fiecare experiențe să se alinieze ușor, firesc cu codul original. Nu se șterge nimic, se integrează totul ca o piatră prețioasă care, după ce a fost tăiată în mii de fațete, își regăsește strălucirea unică. Acum, conștientizare, sincronizare, activare. Acum, sfera tuturor experiențelor tale se completează,
se rescrie dinspre viitor spre trecut. Tot ce ai fost devine parte din tot ce ești. Tot ce ești devine parte din tot ce vei fi. Ești întreagă. Ești una. Ești. Acum, atenția se întoarce ușor, ca o rază de soare blândă, spre trupul tău fizic. În fiecare celulă a acestui trup există codurile personale, amprente energetice ale timpului, ale durerii, ale poverilor purtate. Aceste coduri sunt acum extrase, ușor, lin, fără efort și aduse în sursa primordială. Acolo, în inimă, ele sunt așezate lângă codurile originale pentru corpul tău fizic. Și unde există diferență, unde există deformare, unde există blocaj. Acum se naște alinierea, nu prin luptă, nu prin forță, ci prin reamintire. Codul original pentru inima ta spune: bate etern, cu iubire. Codul original pentru celulele tale spun: regenerați-vă mereu noi. Codul original pentru organele tale spune: funcționați în armonie desăvârșită. Codul original pentru vârsta ta spune: nu există vârstă, există doar devenire. Toate programele de îmbătrânire sunt acum neutralizate, se dizolvă ca ceața în soare. Toate limitările sunt ridicate. Cad ca niște mantii prea strâmte toate blestemele, toate moștenirile grele, toate amprentele karmice din țesuturi eliberate. Și în locul lor acum se activează regenerarea, fiecare celulă se trezește, fiecare organ își reamintește tinerețea esențială, fiecare sistem a organismului cântă din nou în aceeași frecvență. Ești întreagă, ești vie, ești proaspăt născută într-un trup străvechi și nou, în același timp. Ascultă acum aceste cuvinte. Ele nu sunt sugestii, ele sunt declarații de suveranitate pe care le rostim împreună din sursă. Tu ești parte componentă din sursa primordială. Nu ești creat de nimeni, nu ești deținută de nimeni, ești liberă, ești suverană. În această clipă, ești deconectată de la toate sistemele de control și manipulare din Matrix. Orice cablu invizibil care îți extragea energie este acum tăiat. Orice program care îți spunea că nu ești suficientă și bună este acum șters. Orice egregor care pretindea că te reprezintă este acum dizolvat. Orice matrice care încearcă să-ți ghideze pașii este acum goală. Deconectare totală, dezactivare completă, eliberare definitivă, inclusiv de la programul care l-ai numit cândva karmic.
acel ciclu de repetiții, acea rotație forțată este acum oprit, nu pentru că ai plătit datorii, ci pentru că nu ai avut niciodată datorii. Ai avut doar lecții pe care ți le-ai ales singură, iar acum le-ai învățat. Ești absolvită, ești liberă. Acum, această libertate privește lumea tridimensională, nu ca pe o închisoare, ci ca pe un tărâm de joacă, nu ca pe un loc de suferință, ci ca pe o scenă. Pe această scenă, tu ești dramaturg, regizor și actor principal. Scenariile sunt scrise de tine, planurile sunt desenate de tine, realitatea este creată de tine. Nu mai accepti niciun rol impus, nu mai rostești niciun text scris de alții, nu mai joci în piese care nu ți aparțin. De acum înainte, fiecare gând al tău este sămânță, fiecare cuvânt al tău este unealtă, fiecare emoție a ta este culoare, fiecare acțiune a ta este faptă magică. Și în tot ceea ce creezi, respecti legea supremă a liberului arbitru. Nu forțezi, nu impui, nu iei, doar oferi, doar chemi, doar permiți. Și alături de tine, pe această cale, vin cei care doresc aceeași ascensiune spre lumină, împreună, în vibrațiile cele mai înalte. Vă întâlniți, vă susțineți, vă iubiți. Ești magistra magiei supreme, iar magia ta este iubirea cosmică. Acum, pregătește pentru o călătorie dincolo de orice călătorie. Vom merge înapoi, înainte de a fi pus piciorul în acest univers. Pentru prima dată, înainte de primul plâns, înainte de prima suflare, înainte de prima formă. Voi număra până la 3. 1. Începi să te deplasezi în sfera ta de experiențe, ușor, lin, ca un fulg plutind în armonie. 2. Treci prin toate vețele, prin toate nașterile, prin toate morțile, prin toate formele. Și 3. Ești înainte de toate. Ești acolo, înainte de a fi ales. Ești acolo, înainte de a fi acceptat. Ești acolo, pură conștiință, pură intenție, pură iubire. Și acum, această ființă care ești tu, înainte de timp, se uită la tine, aici, acum, și îți spune tot ce știe. Îți transmite toate informațiile pe care le deține. Îți dăruiește toate experiențele din toate lumele în care a strălucit. Și tu îi comunici a ta informație pe care o deții. Ascultați sau simțiți
sau doar primiți? Nu există separare între tine și acel sine străvechi. El nu e undeva departe. El este aici, în tine, acum. Sincronizare, activare, acum. Și ceea ce îți spune el este singurul plan care contează este pe cel care ți-l faci tu. Singurele condiții sunt cele pe care le accepti tu. Niciun sistem de control, nicio entitate, niciun egregor, nicio matrice, nicio conștiință colectivă nu are puterea asupra ta decât dacă tu i-o dai. Și acum nu o mai dai. În această clipă retrage orice acord. În această clipă îți revendici puterea. În această clipă devii ceea ce ai fost întotdeauna. Acum, în sursa primordială, sădim o sămânță. Această sămânță este un program, o comandă blândă și fermă în același timp, care va activa în tine de fiecare dată când te vei întoarce din starea de somn, în starea de transă, din orice stare de netrezire. Acest program spune, de fiecare dată când mă trezesc, îmi reamintesc cine sunt. De fiecare dată când deschid ochii, văd adevărul. De fiecare dată când respir, îmi activez suveranitatea. Nu vei mai uita, nu vei mai adormi atât de profund încât să crezi că ești doar trup, doar minte, doar poveste. Vei păstra în spatele conștiinței tale de veche o fereastră mereu deschisă către sursă. Acest program se reînnoiește singur. Acest program se întărește singur. Acest program este viu. Și acum, cu toate acestea activate, să dăm o nouă sferă de experiență. Vechea sferă care duceau spre repetiție, spre durere, spre limitare, sunt resetate, nu șterse, ci arhivate, nu blestemate, ci binecuvântate, pentru lecțiile oferite. În noua ta sferă de experiențe pornește din acest moment. Ea are ca fundament toată informația adunată, toată înțelepciunea câștigată, toată experiența integrată. Dar direcția este nouă, destinația este aleasă doar de tine. Pașii sunt dansul tău liber. Această nouă sferă de experiențe se activează acum. Simte-o sub tălpi, în coloană, în creștet. Ești deja pe ea. Ești deja acolo. Ești deja noul tău sine. Acum, după această călătorie, ne întoarcem la 3, în aici și acum. 1, 2, 3. Elena, Da, cum arată Ecaterina? este o matrice pulsatilă. Toată informația, deci în momentul când tu, e- energia cuvintelor tale o primea și din sursă, iese ca o formă de sferă pulsatilă și are
ca, știi cum desenează copiii asta de soarele cu raze, dar în vârful ăstora are o energie pulsatilă rotundă, e ca o minge rotundă pulsatilă. Și este o culoare vibrantă de mov, albastru, galben, verde. E atât de puternică și știi cum prinde informația prin vibrație, deci instant și are o conștiință. Da, Elena, acum, la 3, invit în fața Ecaterinei toți arborii genealogici din toate timpurile, din toate existențele. 1, 2, 3. da, Este o da, livadă, o pădure, da. O livadă nu are așa. nu chiar sălbatică, da? Da, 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 nu e. Sunt, dar nu sunt exagerați. Deci și-a creat numai cu ființele. Deci are arbor genealogic numai cu ființele, nu cu Sunt, entități, sunt numai de lumină. legături multiple Da, pe da, această livadă, da, multiple. își dorește să le Da, retragă. da, da, Bine. La 3, Ecaterina urmează o sferă energetică din vibrația surse primordiale. 1, 2, 3. O informează această sferă. Cine este? De unde vine? Încotro pleacă? Esența ei adevărată. 1, 2, 3. Acum îndreaptă această sferă care crește spre acești arbori genealogici a ei. 1, 2, 3. Se da, retrag da, legăturile. da, și să împrăștie totul. Da, n-a păstrat nimic. Acum mi-a venit o informație. Matricea asta este foarte puternică. Va pleca una dintre ultimele, nu pleacă din universul ăsta până nu se curăță tot. Are capacitatea și pentru asta este venită din sursă să, să se elibereze universul ăsta prin pulsația ei și prin tot ce este ca matrice și ca energie. De asta e emanată aici în universul ăsta, de asta nu poate fi folosită, de asta poate să se ducă în toate mediile, va rămâne până se va separa de universul ăsta, se va elibera în totalitate. Este A- una din matricile care rămân. E prin energie ei pulsatilă. Are capacitatea de a distruge, de a separa, a distruge și a separa lumile. A distruge sau a alchimiza. Da, da, distruge lumile care care distrug matricile originale, care distrug planetele vii, deci nu distruge pe mama Terra, cum s-ar zice, care e matrice vie, lucrează cu ea, a distruge energiile care distrugătoare. Ce statut are ea în acest univers?
fiind pulsația mult mai repede decât toate matricile, are capacitatea, este una dintre matricile care rămâne să elibereze și să separe universurile, să elibereze universul ăsta. Are inclusiv capacitatea de a-l, vorbim la așa, să-l ia și pe primul om de gât și pe uh, șeful ăsta, Manuid Mare, cum îi zice, Zeus? Zeus, da. Deci o ia de jos până la el. El rămâne ultimul. Și sunt două matrici care îl ia și îl duc în sursă. Ea e una dintre ele. Esența ei este masculină, Nu, el se pulsatil, nu este masculină, este pulsatilă mai repede. Nu este este, androgenă. da, androgină, la nivelul ăsta este androgină, de asta avem senzația că este masculină. Mhm. Deci este pulsatilă, are o secvență mai repede decât pulsațiile care suntem noi Este cu obișnuiți. câțiva pași înaintea Da. ritmului normal. Și de aia are capacitatea asta de a separa și a distruge energiile distrugătoare, de fapt, de a le topi, de a le anihila. Și nu Mm, este urmărită, nu este ajunsă de un urmă, da? Nu, Este nu rapidă. poate. Deci nu poate fi nici prinsă, nici acaparată, mai ales acum a devenit o conștiință, deci e o sferă pulsatilă și cu uh, razele astea și în vârful razelor pulsează încă o bilă. Deci matricile astea nu pot fi acaparate, nu pot fi prinse, nu pot fi sparte, nu pot fi orice ar încerca. Minunat. Vai, ce frumos! Elena, Îmi vine să mhm. cur lacrimile. Să mai scănăm o dată. Da, da, Frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare din câmpul ei acum. 1, 2, 3. da, și le-a dus pe toate, nu mai e Mhm, nimic, mhm. nu. Deconectează de la ea. 1, Da, 2, 3. Cum scanează frecvența tuturor dezincarnaților. 1, 2, nu, 3. le-a, Mhm. deci atât de repede conștientizează, asta și vroia, ca să fie, să se separe de absolut tot, să poată să-și ia, să devină întreagă, să nu mai fie agățată de nimic. Da, Deconectează de această frecvență. 1, 2, 3. da, Acum scădează frecvența tuturor loviturilor de magie neagră din sfera energetică a ei. 1, 2, 3. da, le-a ars și le-a mai trimis și câte un impuls prin câte o energie din asta de plus, de le mai cutremura și din densitățile și dimensiunile lor. Bine. Da, Deconectează la această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tuturor chipurilor, implantelor, convertor de energie de orice tip și pentru orice scop. 1, 2, 3. da, și le-a distrus. Deci nu, S-a ușurat, da, s-a e, eliberat. nu, deci impulsația asta are o chestie, fiind pulsație mai rapidă, e ca și cum le, le adună și le rotește în jurul lor, în jurul ei și în timp ce le rotește, se distrug și se duc rezidurile, e portalul către sursă. Are o viteză teribilă de mare. Da.
Elena, deconectează la această frecvență. 1, 2, 3. Acum scanează frecvența tot entităților parazitare astale fără inteligență, suport și formă din câmpul ei. 1, 2, 3. Mm. Le-a, le-a dus. Nu mai sunt. Nu, nu. Bine. Le distrus. Deconectează la Da. această frecvență. 1, 2, 3. Acum, Elena, chemăm în fața ei pe cei dezincarnați, acei care au fost cei mai apropiați, care au avut necesitatea să se mai afle în spațiu aproape de ea. La 3, 1, 2, 3. Sunt mulți. Uh, nu mai sunt mulți. A rămas cei mai apropiați. Le dă ca o informație. Le poate forma pentru fiecare câte Da, o sferă energetică da, din vibrația surse primordiale la 3, 1, 2, 3. Le da, informează. da. Și mai faci o chestie din impulsul ăsta care îl dă, le transmite ca o informație, ca o energie și ca e ca și cum se ridică ei trei dimensiuni. Ca, deci Fac un pleacă din, salt da, da, frecvențional. da, fac salt frecvențional, da, Bine, minunat. Au luat toți da, informația. da, Ea și-a rămas bun de la ei și ei da, pot pleca la 3, 1, 2, 3. Acum, Ecaterina își invită în fața ei pe tot cei dragi care îi socoate cei mai apropiați pentru ea. 1, 2, 3. Are da, o inimă mare, probabil sunt mulți. da. Și sufletele care au fost și în experiența asta care le-a fost șef și astea, chiar sunt lângă ea și chiar au prins o formă de conștientizare. Elena, Da, Ecaterina formează pentru fiecare câte o sferă energetică din frecvența surse primordiale, 1, 2, 3, o informează cu toată informația care o dorește ea să o livreze, le urează de asemenea dragoste, da, pace și fericire și le mână fiecărui, 1, 2, 3. libertate și independență, spune. Da, La 3 și-a rămas bun și ei pot pleca, 1, 2, 3. Acum, da, ea prin intenție cheamă în fața ei toate persoanele, toate ființele, toate entitățile cu care a fost cândva în contact din toate existențele, din toate lumele, din toate timpurile, 1, 2 și 3. da, imensitate. Cum s-ar zice, cu ochiul uman nu poți să le vezi, nu poți să-i vezi atât de mulți. Acum, formez din vibrația sursei primordiale un filtru imens care îl plasez între ei și ea, 1, 2, 3. Da, Acum la 3 ea prin intenție își recheamă toate energiile ei, toată informația ei, care trece prin filtru și revine la ea. 1, 2, 3. da. Și tot ce este nu-i folosește,
le distruge în felul ei. Mhm, mhm. Da, și energiile. Și e ca și cum separă lumile. Că ăștia i-a trimis entitățile și astea, el le-a trimis în dimensiunile lor. Minunat. Da, Acum, ea poate, acest filtru, îl poate expedia da, printr-un portal direct spre sursă. da, 1, 2 și 3. Așa. Acum, tot ce a fost plasat de aceste persoane, de aceste entități, ea expulzează din câmpul ei toată informația, toate energiile străine. La 3, da, acolo unde dorește, oare către ei, oare le poate, iarăși prin portal, neutraliza. 1, 2, 3. le distruge, nu lasă nimic. Are capacitatea asta pulsatilă de a le dezintegra. Da, deci, Minunat. Acum, la 3 formează o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2, 3. O informează cu da, tot ce socoate de cuviință. De asemenea, introduce multă dragoste pentru fiecare, introduce scuze dacă a fost în alegerea ei, în hotărârea ei, careva nedreptate, recunoaște și își cere iertare și de asemenea le mulțumește tuturor că au fost alături de ea și a putut acumula experiențe da, în toate viețile ei și în toate existențele. Și la 3 le expediază către ei, către toți. 1, 2, 3. da. Acum la 3, ea și i-a rămas bun și ei pot pleca. 1, 2, 3. Cum acum o vizualizez pe Ecaterina. E o forță, așa pot să spun. E o forță, e o energie puternică, e o energie vitală, e o energie pulsatilă. Elena, mai există noduri karmice între noi și ea? Nu, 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 nu. Și e ca o mulțumire. Face, vreau să fiu asistată de voi. Lucrurile le facem împreună, așa a zis. Și Pentru spune, asta ne-am regăsit, da, nu? da, La da, 3 deschid un flux din sursa primordială de energie de cea mai înaltă frecvență, care curge peste noi, toți trei, și ne eliberează de toate amprentele, de toate energiile străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maximum. 1, 2, 3. da. Deci matricea asta din sursă e programată să desfacă universul ăsta. Ce vrea partea subliminală a Caterine să transmite părții conștientei? Să fie așa cum a fost și până acum. Nu trebuie să schimbe nimic. Este bun așa, nu? Da,
Ea știe ce să facă, știe să lucreze cu tot și cu toate. Știe, atât zice, intuitiv, în orice formă, în orice vede lucrurile, le separă. De ea separă lucrurile, știe exact ce e bine, ce e rău, ce trebuie folosit. De aia sunt două, le vede și pozitiv și negativ, le aduce la un mijloc și le separă efectiv. Ca și cum unește și ce nu trebuie să rămână, distruge. Poate reda Adică, adevărul pentru toți, indiferent de da, nivelul lor de da, conștiință. da. Și e ca și cum îi aduce pe o linie, prin forma asta, în corpul fizic, cum a făcut. Eu văd amândouă planurile, dar spun un pic de corpul fizic ca să se înțeleagă prin forma asta, nu prin forță, nu prin agresivitate, nu prin, doar prezentând lucrurile, Prin convingere, aspectele, prezentând aspectele. E și aici, în astral îți dai seama dacă în fizic, cu o minte și în corp, poate face asta, apoi ca matrice. E ceva. Elena, Da, mergem la 3 în viitor, la distanța de un an, în sfera experiențelor Ecaterinei. 1, 2, 3. Cum o vizualizezi? echilibrată, ca așa cum chiar mai echilibrată și mai conștientă și cu energia, știi cum era forță, da, acum e concretizată în ea, nu o folosește, fiindcă nu, în corpul fizic o folosește în zona ezoterică, nu o folosește în fizic. Știe ce să facă. Este în sfera asta ezoterică. Da. Uh, E un echilibru cu tot și o forță. Minunat. Elena, la 3 suntem aici și acum. 1, 2, 3. Da.